Bine ați venit la etalarea pentru ascendent lună soare în Fecioară pentru luna februarie. În această etalare aveți energiile curente, finanțe și carieră separat și, spre sfârșit, etalare de dragoste, tu, el sau ea, pentru cei doritori. Videoclipul are titrare în engleză, YouTube facilitează autotraducere, informații în primul comentariu și, nu în ultimul rând, anunț webinarul horoscopului detaliat în remedii pentru fiecare ascendent de pe 3 februarie, sâmbătă, la ora 20:30 p.m., ora României, care va fi valabil la cumpărare după webinar de pe Vimeo. Cei care doresc să se înscrie pot merge pe site la linkul dat în primul comentariu. Și haideți să începem etalarea voastră cu energiile curente și finanțe. Ce avem pentru Fecioară? Începem cu lumea. The world. Vom vedea ce puneți în aplicare, ce încercați să faceți. Cavalerul de săbii, Knight of Swords, 6 de cupe, Six of Cups, pajul de bâte, Page of Wands. What else? Ce mai avem? Steaua, The Stars, Wheel of Fortune, Queen of Wands, Regina de bâte și a sărit o carte, Eight of Pentacles, 8 de monede, Cavalerul de cupe, Knight of Cups, wow, și asul de cupe, Ace of Cups. Ce avem la bază? Un 3 de spade, 7 de spade, spânzuratul, pajul de spade și judecata. Aici se face de fapt dreptate, cineva care v-a rănit inima, sentimentele. Aici reveniți pe podium, cu alte cuvinte. Depășiți obstacolele. E un fel de a reduce la tăcere critica și ieșiți victorioși în situații în care necesită gândire, strategie și acțiuni decisive. Mergem cu o clarificare pentru tot ce avem aici. În funcție de energiile pe care le avem ale Fecioarei, cred că februarie aprinde de fapt scânteia creativă a voastră. Aveți lumea, steaua, 8 de monede. Acest 8 de monede poate fi ideea creativă și asul de cupe, dar poate fi și studiul pe care îl veți avea.
Posibil pentru unii dintre voi să munciți foarte mult pentru că aveți cartea lui Saturn și aveți și regina de bâte, ceea ce înseamnă că veți depune un efort mult mai mare și posibil pentru cei care dintre voi aveți studii sau încercați să studiați ceva sau veți avea examene la ceva, fie pentru viitoarea carieră. Aici este un potențial unic să trasezi căile individuale. Aici este o propulsare către o creștere mare. Este hotărârea voastră de a excela și asta, bineînțeles, se traduce prin sesiuni de studiu târziu, spânzuratul Hangman și 8 de bâte. Posibil să fie un studiu online. Ești în căutare neobosită de cunoștințe, 7 de bâte și Hierofantul. Posibil cei bătrâni din casă să devină colaboratori valoroși, oferind încurajare, înțelepciune, poate că vă ajută foarte mult, iar cei care chiar visați la orizonturi străine, stelele vă pot aduce șansa de a vă extinde orizonturile academice și de a porni în călătorii de autodescoperire dincolo de granițele familiare pentru unii dintre voi. Iar cei care deja sunteți într-o familie și studiați, cu siguranță aveți mari șanse. 5 de spade și asul de monede. Poate unii dintre voi nu aveți o abilitate sau capacitate financiară, dar cu siguranță va veni acest lucru, pentru că aveți aici și roata. Deci, mergem pe o energie generală, să vedem în general ce aveți, după care vom merge și pe afaceri pentru a vedea de fapt ce se întâmplă în luna februarie pentru voi. Posibil să treceți prin ceva, aveți 5-ul acesta de spade, posibil să treceți prin ceva la care poate mulți dintre voi nu vă așteptați, dar ce este important este că îmbrățișați orice efort artistic. Luna și soarele. Aici sunt căi neconvenționale. E într-un fel sau altul să vă alegeți artistul interior din voi. Ar putea fi un moment în care scrii, pictezi, compui ceva sau pur și simplu te exprimi în moduri unice. Mintea analitică și abilitățile de rezolvare a problemelor fecioarei vin în prim plan prin acest cavaler de spade. Într-adevăr, poți să depășești obstacole, să reduci la tăcere acele critici de care vorbeam și să ieșiți victorioși în situații care necesită, într-adevăr, o gândire strategică. Și aveți și regina de bâte. 5-ul acesta de spade și prezența lunii, aveți grijă de sănătatea voastră, în general, problemele legate de digestie sau stres.
Este o auto-îngrijire a voastră. 6 de cupe. Și steaua. Justiția. Posibil pentru unii dintre voi, urmașii voștri sau copiii, să vă dea unele mici probleme sau poate comunitatea din care faceți parte. Rezistați provocărilor neprevăzute și atenție la niște îndrumări suplimentare pe care le veți da. Aici ești strategul de fapt din tine. Abordezi provocările, dar poți fi și cel care iei atitudine. Este o energie de foc. Artistul care își creează propriul drum către succes. Asta este aici. Marea Preoteasă. Mulți dintre voi sunteți atrași de viața ocultă. E posibil ca pentru voi această lună să fie foarte solicitantă, dar ar trebui să vă amintesc că trebuie neapărat să vă hrăniți mintea, corpul și spiritul cu ceva care vă place. Ceva care este important pentru voi și vă place. Pentru a avea tot sprijinul, pentru că Marea Preoteasă îți oferă intuiție, îți oferă ceva care nu toată lumea vede. Îți creezi pur și simplu ceea ce tu dorești cu adevărat. Mergem pe asul acesta de monede. Este ca și cum te pregătești pentru ceva financiar în această lună. Dar s-ar putea să existe și niște avantaje mari, având în vedere că avem Hierofantul, ține de tradiție, de moștenire, de niște oferte care, de fapt, cu această combinație devine ceva norocos. Poate fi chiar un câștig la loterie. Ceva la care poate nu vă așteptați. Nu vă spun tuturor să mergeți să jucați la loterie, dar există ceva acolo care ne spune că da, poate fi un câștig. Dar amintiți-vă de investițiile înțelepte și cum administrați banii. De ce? Pentru că o avere trecătoare, odată administrată bine, va fi o bogăție de durată. Cavalerul de cupe, 5 de bâte și împărăteasa. Vă spune din start că puteți să o faceți și puteți într-adevăr să ajungeți la acea bogăție de durată. Aici este abilitatea ta analitică în care ai putea să strălucești pe piața de valori, în care ai putea să aduci ceva profitabil. Și înainte de toate, 5-ul acesta de bâte vă spune să fiți prudenți, să cercetați, să vedeți care sunt riscurile în care puteți să aduceți acele recompense. Pentru că e posibil să aveți niște cheltuieli neprevăzute. Și nu înainte de toate cu acest cavaler de săbii să încercați să evitați deciziile impulsive.
pentru că atunci, cu siguranță, veți avea o creștere cu 6 de cupe. Aveți de 2 ori 6-le acesta de cupe. Posibil aceste cheltuieli să fie ceva emoțional. Sau pentru unii dintre voi, posibil chiar să luați ceva ca moștenire sau să beneficiați dintr-o moștenire. Am senzația că cei care nu ați avut absolut nimic din anul 2023 veți obține acum în februarie. Iar cei care nu aveți acest lucru și aveți justiția, asta înseamnă că e posibil să faceți un contract de închiriere, cei care aveți un apartament. Pajul acesta de bâte și asul de cupe. Se repetă asul de cupe. Imaginația vă aduce ceva adecvat. Aici sunt rezultate pozitive. Rezultate pozitive în afaceri. Aveți justiția, este comerciantul din tine. Posibil pentru unii dintre voi cu justiția să aveți o relație cu autoritățile guvernamentale. Să fie ceva la care vine sau revine către tine. Poate sunteți întrebați care sunt taxele voastre, dar cu siguranță este o schimbare minoră, nimic mai mult. Nu vă afectează. Puteți să investiți în orice și mai ales în ceva ce ține de lungă durată, steaua cu justiția. Pentru unii dintre voi poate fi o investiție legată de o casă, un apartament, genul acesta de investiție, ceva de lungă durată. Și cu siguranță veți lua niște decizii importante în această lună. Pentru că văd multe decizii prin prezența săbiilor, a justiției. Aici este triumful tău în carieră, exact în mijloc avem norocul și împărăteasa, lupți foarte mult pentru a ajunge pe primul podium. Ai talentul respectiv de a străluci. Sunt toate soluțiile creative pe care le scoți din mintea ta ascuțită. Iar aici, cu siguranță și cu justiția, atragi atenția unei companii cu nume mare, a unor persoane influente. Și posibil, în momentul în care aveți de discutat ceva, e posibil ca întâlnirea respectivă să se transforme chiar într-un parteneriat de afaceri profitabil. Voi sunteți perfecțiunea în sine. Și luna aceasta vorbim de perfecțiune. Deci, cu siguranță, optul acesta de monede e posibil să fie chiar un studiu profesional, ceva, un avantaj care vi se deschide sau vă deschide porțile către noi oportunități. Cavalerul de cupe, 5 de monede, judecata și 4 de săbii. Fecioara are obstacole financiare numai dacă are împrumuturi sau datorii legate de muncă. Și ar trebui să se concentreze pentru a oferi ceva de calitate. Se vede devotamentul,
se vede munca pe care o face, dar trebuie să țintească sus, mai sus decât e posibil, pentru că puteți gestiona. Să nu mai fiți în spatele cortinei. E un fel de o victorie mică te duce pe o scară mai înaltă. Ar trebui să vă simțiți mândri și împliniți de voi. Deci luna aceasta este despre tine. Trebuie să te conectezi cu profesioniști, cu oameni care îți extind rețeaua respectivă. Dacă într-adevăr dorești să faci ceva, munca de voluntariat ar fi foarte bună. Chiar dacă este o muncă de voluntariat în a-ți ajuta colegii. Chiar dacă este aceasta. Deci e ceva la care ar trebui să dăruiești cu inima deschisă și niciodată să nu crezi că persoana respectivă îți va lua locul. Nimeni, absolut nimeni nu poate lua locul nimănui și scaunele sunt pentru a te așeza pur și simplu. Este ceva special luna aceasta care ține de un nou început. Patru de monede, 8 de cupe și pajul de bâte. Plecați din ceva toxic, din ceva care nu își mai are rostul să fiți, iar noul acesta de monede este ceva care vă revine. Poate v-ați așteptat la un 7 de monede, ceva mai puțin, dar de fapt revine cu 9 de monede, iar pentru unii dintre voi vă faceți planuri de viitor, poate chiar o călătorie în exterior, dar este ceva de succes. Acest 4 de bâte sunt 2 de 11. Regele acesta de spade este ceva analitic, vă gândiți clar ce aveți de făcut și poartă un rol important cineva cu o energie de vărsător, pentru că aveți aici vărsător, care vă va ajuta enorm. Împărăteasa poate fi bogăția, dar tot împărăteasa, pentru cei care sunteți tineri căsătoriți, poate fi o sarcină. Ceva în care nu ați crezut și vine acum. Haideți să vedem acum etalarea pentru dragoste. Sau le lăsăm pe acestea deasupra și vom face o etalare să vedem ce avem. Deci cei care nu doriți să asistați la etalarea de dragoste, este ok, puteți să mergeți mai departe, de aceea las acest timp de pauză. Cei care sunteți interesați vom vedea energiile respective. Voi încerca să fac cărțile puțin mai sus pentru a vedea energiile. Prima etalare este a voastră, cea de-a doua etalare este a persoanei la care vă gândiți sau poate fi cineva nou în viața voastră. Voi. Judecata. Cavalerul de spade. Turnul. 5 de cupe. Ce aflați? Pajul de cupe. Cavalerul de bâte, regele de bâte, asul de bâte
și Hierofantul. Foarte interesant. Hierofantul este căsătorie, un nou început, o persoană care te dorește în viața ta, și pajul de cupe este o declarație de dragoste, dar poate fi și un nou născut. Cu siguranță acest turn aici este un val imprevizibil. Poate fi o întâlnire neașteptată, mai ales pentru cei singuri. Judecata. Mergem să le clarificăm cu un alt set de cărți. Voi. Judecata, 3 de monede. Cred că unii dintre voi veți afla de o a treia relație, de o a treia persoană, de fapt. Dacă într-adevăr ați fost într-o relație sau sunteți într-o relație în care nu s-a clarificat totul, e posibil să aflați ceva de o a treia persoană. Este ceva complex aici. Dar este simplu pentru voi, pentru că voi sunteți practice și dorința voastră de a explora, dorința voastră de a ști, va veni pe tavă. Alegeți, în schimb, să vă deschideți inima și riscați acest lucru pentru a încerca să aflați dacă persoana respectivă merită sau nu. E un fel de a ieși din zona voastră de confort. Cavalerul de săbii, 6 de săbii. Aici este, de fapt, vindecarea voastră dintr-o relație. Pentru a da voie să intre cineva în viața voastră înseamnă că trebuie să vă vindecați din ceva. Și bineînțeles să nu comparați. Turnul. Cavalerul de bâte. Ei bine, dacă apar furtuni, amintiți-vă că chiar și cele mai puternice nave au nevoie de mâini puternice pentru a naviga. Fie că februarie este o lună a explorării iubirii, unde inima ta practică își găsește adevărata busolă, fie problemele pe care le ai ar trebui să le abordezi cu sensibilitate pentru a vindeca rănile vechi. Cinci de cupe și turnul. Deci cu siguranță veți avea mari surprize. Furtunile acestea vor veni. Și cu siguranță vă va scoate din zona de confort. Dar pentru unii dintre voi poate fi o surpriză la care nu vă așteptați. Poate fi ceva care poate înflori în cele mai surprinzătoare locuri. Ceva neașteptat. Nu uitați că turnul este pământ, este foc, este ceva la care nu te aștepți, urcuș, coborâș. Pajul de cupe, 5 de monede.
niște cheltuieli care le-aș pune pe seama sănătății. Cealaltă persoană. Să vedem cine este persoana respectivă și ce trebuie să știm. 7 de monede. Cineva care nu este încă hotărât pentru un viitor. Este un fel de dualitate, să zicem. Astăzi gândește așa și mâine se schimbă. Cavalerul de săbii. Diavolul. Este foarte interesant pentru că în momentul în care am cavalerul, regele de săbii, tot i-am zis cavaler, regele de săbii, poate ceva vă spune acest vultur, poate ați văzut acest semn, dar acesta este de fapt energia voastră. O relație care de fapt posibil să devină un fel de obsesie pentru cealaltă persoană, o adicție, de obicei poate fi adicția de a te culca cu celălalt, dar vine din partea celelalte persoane și e un fel de îți ruinează viața sau nu ai timpul necesar pentru tine. Sau poate că îți dă de fapt dorința pe care tu ai nevoie, dar nu poți să te oprești să te gândești la persoana respectivă. În plus, vedeți o armură care strălucește acestui rege și vedeți în același timp cartea diavolului, care de fapt fie persoana cealaltă se folosește de tine și odată ce se întâmplă, ce trebuie să se întâmple, schimbă atitudinea. Turnul. Regina de spade. O claritate mentală care îți oferă de fapt dreptatea. Aici veți vedea că e posibil să revină ceva din trecut care v-a supărat, care dorește să se vindece, dar numai în momentul în care se clarifică și mintea celuilalt. Iar aici este de fapt ceea ce îi pune jos, cu alte cuvinte. Această energie a reginei, voi sunteți regele și regina, se întâlnesc pur și simplu pentru a face curățenie, pentru a da la o parte această obsesie. Justiția. Vedeți, aveți ceva legătură cu persoana respectivă, posibil pentru un copil, posibil pentru ceva la care trebuie să se termine. Este o persoană care v-a pus multe piedici. Fie în momentul acesta sunteți într-o situație în care vă gândiți la un divorț, fie cineva care, chiar dacă ați trecut prin așa ceva, încă vă ține pe loc. Vreau să văd aici ce revine de fapt, dacă este ceva, o amintire care vă dă bătăi de cap și ce se întâmplă mai departe.
pentru etalarea care vine. Dar cu siguranță veți trece prin furtuni. A zburat soarele. Înseamnă că după fiecare furtună, soarele apare. Pacea și liniștea revine. Haideți să vedem acum cine este persoana respectivă sau dacă eventual vine altcineva în viața voastră. El sau ea. Soarele. Vedeți, pacea vine. Tot mai spuneam ceva de soare. 4 de monede. Carul. 9 de spade. Iar aici este regele de bâte. Posibil să aveți divergențe cu cineva din trecut pentru simplu fapt că apare cineva în viața voastră care este de fapt pe placul vostru. Să vedem ce are persoana respectivă pentru voi. Poate fi un suflet pereche pentru că aveți soarele. Și e posibil să fie dintr-o cultură total diferită și are foarte mult stres persoana respectivă. Este un fel de frică de a nu vă pierde. Soarele și 4 de bâte. Călătorie împreună, ceva la care îi doresc să fiți împreună, să vă căsătoriți. Este un angajament pentru toată viața. Nu este pur și simplu o relație romantică. Pajul de monede. Visul de a construi o casă cu voi, visul de a merge mai departe, de a avea un nou început în viața lor. Carul. 2 de spade. O indecizie. Unde vom merge? Ce vom face? Pentru unii dintre voi poate fi o nouă iubire. Ceva total nou, neașteptat. Dar aici îți spune, dacă ești indecis, persoana respectivă încearcă să călăuzească, dar la rândul lor parcă au ceva la care le este teamă. Nouă de spade, 7 de bâte. Aș spune că ei au un fel de curent ascuns într-o relație existentă. Opt de bâte. O noutate pe care ei o așteaptă și vor să vă dea vouă. Haideți să vedem acum pentru voi, pentru fecioare. Clarificarea voastră. Picat o carte, judecata. Renașterea. Dacă vă veți angaja să mergeți împreună pe acest drum, veți fi foarte fericiți. Este ceva legat dintr-o viață anterioară. Patru de monede. Vedeți, până și voi aveți lumea, un nou capitol și o călătorie peste hotare.
ceva se întâmplă pe niște meleaguri străine. 10 de monede. Acolo este de fapt succesul vostru, uniunea ca familie, confortul vostru. 5 de cupe. Posibil pentru unii dintre voi să aveți niște tensiuni familiale, nerezolvate, dar nu-i nimic. Nu lăsați să vă streseze acest lucru. Regina de bâte. Caracterul tău practic. Explorezi și încerci să faci planuri de viitor cu tot ceea ce vrei tu să faci mai departe. Iar aici aveți 6 de monede. Deci după cum vedeți, aveți 10 de monede, aveți 9 de monede, aveți 6 de monede. Vi se dă un viitor extraordinar de bun. Acum depinde de voi ce veți face mai departe și care sunt deciziile voastre. Cu diplomație, calm, sensibilitate, veți trece peste toate. Vedeți? Să fiți bătrânul din voi. Cu siguranță va ieși la iveală ceva, va cade o mască, va ieși un adevăr la suprafață. Nu uitați că the sage sunteți voi. Și dacă vă spune ceva numărul 19, este ceva legat de voi. Acest ochi vede ce alții nu văd, subconștientul, iar aici este realitatea. Le unește și au de-a face cu imaginea totală. Descoperiți ceva. Vom clarifica cartea respectivă. Soul Shrinker, Feline, ceva care nu s-a terminat, ceva care trebuia de mult să revină către voi. Iar aici este un câștig, un cadou de la univers. Ceva la care nu vă așteptați. Dar orice adevăr îl aveți aici, este ceva care nu vă afectează. Dacă aveți desemnat orice tip de documente sau genul de trebuie să terminați ceva cu o anumită persoană, ar trebui să le faceți. Fairy Godmother, Ecstasy. Aici este uniunea, este de fapt cupa creativității, a iubirii, a tot ceea ce voi doriți în inima voastră și încercați să faceți. Și este uniune. Ceva vă propulsează și este superb de frumos. O carte din oracol ce vă oferă universul. Uniune. Unity. Do the right thing for the right reason. Fă acel lucru corect pentru acea motivație în modul corect. Compare traditional versus new approaches to see which works for you. Este să comparați tradiționalul cu ceea ce este nou acum pentru a vedea ce este bun pentru voi. A spiritually minded community. Este felul de a gândi sub forma spiritualității.
Nu vom spune religie, nu vom spune diferența dintre voi, ci pur și simplu vreau să înțelegeți că orice schimbare pe care o faceți va fi de o mare amploare. Plus, Fairy Grandmother, vedeți, aveți luna, semiluna. Poate fi legat de ceva mistic. Este un cadou, este ceva care vi se oferă. Ce vi se oferă? Poate unii dintre voi aveți impresia că sunteți pur și simplu trași pe sfoară, being trapped. Sau poate că mergeți pe linia materială. Ar trebui să nu intrați în frici, pentru că totul se rezolvă de la sine. Cu acestea fiind, vă doresc din tot sufletul o lună plină de surprize frumoase. Sper să am un like sau poate o abonare sau poate faceți o distribuire. Cineva acolo are nevoie de aceste mesaje și vă invit pe Astrovedic în aceeași măsură de a viziona horoscopul 2024 plus importanța numărului 8, anul saturnian 8. Numai bine, la revedere!